14 iulie este evenimentul anului, așa cum îl numim toți, și este o mobilizare exemplară de forțe, nu doar pentru personalul reședinței, așa cum este la celelalte evenimente mici și liniștite, ci din contră toată lumea, fără nicio excepție, participă la acest eveniment și își aduce aportul ce măsură poate. Și tocmai ideea de muncă în echipă este cea care face evenimentul să fie atât de reușit, spunem noi. Desfășurătorul, pot să vi-l și arăt, are câteva pagini bune și este doar pentru de sâmbătă și până marți, deci doar cele 4 zile, 3 zile de pregătire și ziua efectivă. Sunt foarte multe momente și totul este gândit la oră, la minut, la ce facem în momentul acela, cine trebuie să fie acolo, ce trebuie să facă, ce trebuie să spunem și unde trebuie să... Tot este cronometrat. Am avut norocul să avem alături de noi o echipă formidabilă de sponsori, cărora le mulțumim pentru susținerea lor atât de generoasă și faptul că sunt alături de noi an de an. Le mulțumim pentru încrederea acordată și le promitem că nu o să-i dezamăgim. Alors, ce 14 juillet à Bucarest est tout à fait spécifique, tout à fait particulier, parce que l'ambassadeur a prévu de le placer sous le signe de la COP21, cette grande conférence Paris-Climat qui aura lieu en France en décembre 2015, et qui est un enjeu bien sûr pour tout le monde, que ce soit à Bucarest, à Paris et pour la planète entière. C'est pour ça qu'on a essayé de mettre cette cérémonie, à la fois la cérémonie et aussi la soirée, le bal, sous l'angle de la COP21, avec un certain nombre de prescriptions, d'indications sur les messages qui sont importants pour cette échéance. Et puis aussi, on a choisi de envoyer des invitations exclusivement dématérialisées pour qu'il n'y ait pas de papier consommé. Pas de carton, pas d'enveloppe, donc c'est un signe à la fois de modernité et d'économie pour le climat, pour l'environnement. Et puis on a aussi, parce que nous avons des consignes de sécurité renforcées, cette procédure nous permet d'avoir un meilleur contrôle de l'ensemble des invités. Mais surtout, ça reste une fête, et cette fête, on va la placer effectivement sous l'angle du climat, avec aussi beaucoup de petits détails qu'il faudra un peu regarder dans les invités, dans le déroulé, avec le fait que par exemple tous les éclairages seront des éclairages solaires, la nourriture est une nourriture circuit court, produit d'agriculture durable, biologique, avec le fait qu'il y aura beaucoup de présentations qui seront autour de cette thématique climat, et on espère qu'ainsi ce sentiment de mobilisation sera bien partagé par tous. Am încercat să menținem același standard ale bucătăriei franțuzești, aducând foarte multe elemente din bucătăria românească, mai ales că acest eveniment este guvernat de această întâlnire care va avea loc la Paris. Am încercat să scurtăm lanțul, să lucrăm direct cu producătorii, să ajungem cât mai repede la ei, să folosim materie cât mai naturală, cât mai, cum spuneam, mai aproape adusă de la producător. Încercăm totodată să evităm risipa de mâncare. Sistemul de invitații de anul ăsta ne-a permis foarte mult să avem un număr exact sau cât mai aproape de realitate decât cei care au confirmat. În total vor fi peste 6300 de mini-porții, 1100 de porții de desert. Vorbim de mini-porții pentru că majoritatea vor fi în verine sau cum este chișul pe platou și tartinele de foie gras. Deci vor fi cam 5000 și ceva de verine. M-am plecat de la ideea de a combina brânza cu un fruct. Am avut câteva tentative, inițial am vrut să fac cu pepene galben, după care m-am gândit că ar da mult mai bine cromatic pepenele roșii. Tradiționala salată de roșii chiar va fi o salată de roșii cu un pic de busuioc, peste care am o cremă de brânză cu ceapă, o cremă de brânză având ca ingredient principal telemeaua de Sibiu. Minichecul chiar acum aici se face și el este o reinterpretare a unei rețete cu cârnați chorizo. Pe aceeași idee am schimbat cârnații chorizo cu cârnații de pleșcoi, care zic eu că sunt cel puțin la aceeași înălțime, dacă nu. Din totalul verinelor pe care le vom folosi, peste 50% sunt din materiale biodegradabile sau refolosibile. Avem vase de lut, vom folosi vase de lut făcute la corund. Vom folosi pănuși de porumb pe care o să-i facem aici
în bucătăria ambasadei. Vom folosi rondele de lemn, după care avem câteva verine din trestie de zahăr, din lemn și, bineînțeles, avem niște scoici naturale în care vom folosi pentru Saint-Jacques, pentru scoicile Saint-Jacques și piureu de avocado.